Puțin cam speriat de vremea rea din ziua precedentă și de frigul care mi intrase deja în oase, mi-am dat centrala mai tare și m-am trezit în căldură. Căldura era și afară. Senin, curat, aer proaspăt și se vedea la orizont o zi bună de plimbărit pe un traseu scurt de sub 200 de kilometri pe lângă Baia Mare. Îmi propusesem deja de acum 2 ani că voi reveni pe pasul Gutâi să-l fac și invers, adică dinspre Baia spre Sighet. Dar având toată ziua la dispoziție, doar pentru asta m-am decis că ar fi de bun simț să bag și ceva off-road. Așa, pe lejer, pe drum forestier și prin locuri circulate și de alți oameni. Așa că îmi fac clasicul terci de ovăz cu fructe, dar de data asta mi se face poftă și de niște ouă fierte cu ceva brânzet și legume. Dar nu le-am mâncat în ordinea asta, evident. Mă îmbrac subțire, las straturile pe uscător, mă încalț în buții mei de la Tor, pun casca și cobor cu liftul de la etajul 9, de unde se vedea foarte bine orașul. Dau cheie, ambreiaj întâia, semnal stânga, mă asigur și plec. Trec prin Baia Sprie și mă bucur de razele soarelui care scăpărau printre copaci și peste acoperișuri. Mă pregătesc sufletește să mă bucur de fiecare act de păr de pe Gutâi. Intru. Viraj, viraj, viraj. Lejer, necirculat. Accelerație, trail braking, retrogradez. Mă uit și mă minunez de cât de bun poate fi drumul ăsta. Merg și mai tare, salut colegii și ca de fiecare dată mă bucură sentimentul ăsta că sunt și eu văzut, că sunt și eu salutat înapoi, că sunt și eu motociclist. E o senzație tare plăcută.
DN18 și iau un drum forestier care mă duce la barajul Runcu din munții Igniș. Opresc să văd ce construiesc oamenii. Interesant. Plec. Mai sus încep să văd niște dealuri care au ars și totul arată de parcă ar fi de pe altă planetă. Fac niște teste cu drona și am primul meu cadru filmat în timp ce merg pe moto. Mi se pare în continuare greu să pui drona să te urmărească în timp ce mergi. Trec și printr-o mini-stațiune de schi, iar când fac o pauză, un domn mă întreabă despre motocicletă. Da, e chinezească, da, are doar 40 de cai și 450 de centimetri cubi și da, nu am avut niciun fel de problemă în 13.000 de kilometri. Păi la banii ăștia ce să vrei? A zis că îl tentează să-și ia și el una. Eu zic că merită. Cobor în Valea Neagră și Firiza și mai fac un popas scurt la lacul de acumulare Firiza.
Mai merg și până în Chiuzbaia, apoi mă întorc după amiaza pe o vreme perfectă înapoi la cazare. Mă relaxez pe balcon la etajul 9 și aștept ora mesei. Mă duc într-o plimbare pe picioare, spre centru, și mănânc niște coaste cu cartofi și murături la butoiașul cu bere. A fost o zi corectă. Pentru cine a stat până la finalul acestui episod, vă anunț că mai vine unul, drumul spre casă, de la Baia la Timișoara. Vă mulțumesc că v-ați uitat la mine, vă recomand să mergeți minim și măcar cu bicicleta și ne vedem în următoarele. Ceau! Pe unde ești?